G2A, jocuri ieftine! Salutare, pinkeri și pinkărițe, și bine ați revenit la un nou episod de Human Fall Flat cu Narcisa și cu Vlad, oameni buni. Lăsați foarte multe like-uri, extrem de foarte multe. De ce dansezi din buric, Narciso? Pentru că îmi place. Ok, e fix ca maneaua aia cu buricul, cum era? Era ceva gen... Exact aia, de ce știi maneaua? De ce l-ai luat pe Vlad ca pe un sac de cartofi? Nu știu. Ok, hai să vedem cât de multe like-uri reușim să strângem, oameni buni, și prin cât de multe te duc aici. Este niște lavă, trebuie să te stăm. Jesus, dăm drumul că nu. Ok, vin cu tine, dar trebuie să testăm ce face lava și aparent lava ne omoară, ceea ce era destul de evident. Da, ce spuneai, Vlad, că nu te aud prea bine. Că e ca pe Minecraft. Exact, e ca pe Minecraft. Bă, Vlad, eu trebuie să-ți cumpăr microfon, pentru că folosești un microfon de telefon și de fiecare dată când vorbesc eu, tu dacă zici ceva... Oh my god, Lord, e întuneric aici și bă, unde suntem, frate? Bă, mâna mea, ia uite! Ți-ai blocat mâna la spate? Da, iar, toată! Ok, stai așa că te ajut eu, ia uite, pac, gata, deblocată. Gata, eu! Ok, bă, fiecare... Bă, fiecare cu torța lui și ne despărțim ca în filmele de groază, ca să ne omoare criminalul. Oh my god, iau în stânga. Oh my god, dude, edita mai. Ai o listă cu tine. Bă, avem o problemă, dacă unul din noi găsește locul în care trebuie să ajungă și după aia e ceva gen, păi noi cum ajungem, păi nu știu, păi, ok. Oh my god, e o groapă acolo, what the fuck, nu cred că vreau să cad. Ok, vedeți că s-ar putea să mai fie gropi. Nu știu cine vine, mă, că eu nu... Am găsit aici. Firar, voiam să te sperii, Vlad, voiam zic că nu știu, mă, eu n-am văzut pe nimeni, știi? Să fie ca o fan... Ce-ai găsit, mă, ce-i aia? Uite, what the fuck? Este piatra legendară despre care mi-a zis bunicul meu. Și am găsit aceeași chestie. Ai găsit o piatră? Wait. Bă, cam eu katana pe spate. Bă, Vlad, vino cu mine și ține piatra cu tine, ok? Sunt sigur că ne trebuie piatra aia la ceva. Are stai, un... Stai, dar pe asta nu pot să iau de aici. Wait, încă una. Am mai găsit și o piatră. Bă, cred că sunt 3 pietre. Aduceți-le aici. Aduceți-le unde aici. Câte sloturi? Ai găsit un loc unde băgăm pietrele? Două. A, doar două trebuie? Uite, cred că am văzut-o. Cred că e în față, că am văzut un pic de lumină. Da, uite. Uite, what sunt? Da, aici trebuie să le puneți. Dude, suntem literalmente genii. Stai așa că... Nu știu acum, gen, cum trebuie așa puse? Așa, da. Ok, și tu, Vlad, pune-o dincolo. Oh my god, trebuie să lași torța pe jos. Păi da, normal că trebuie să lași torța pe jos, mă, ce ești tu? cum îi zice, acrobat, stai și cu piatra. Bă, nici măcar gaura nu nimerești, mă, Vlad, dă-te că ți-arăt eu, stai așa. Încep, ia uite, pac. Acu trebuie, ar trebui să deschide măi, ceva sau nu le-am pus bine? Mă, când îi dau o katană la ușa asta. Ia, da, ai degeaba katanele alea la spate, mă, poate trebuie întoarsă piatra asta ciudat da, cumva. Ia vezi, ia poate nu e bine pusă. Păi, s-a auzit ceva. Trebuie să pui, bă, oare nu sunt bine puse? Da. Bă, trebuie să pui cum e chestia aia. Cum e semnul ăsta, așa trebuie pusă și semnul? Piatra? Are uite, acum s-a deschis. Wait, s-a what? Deschis. Da un pic. Oh my god, yes! Fugi repede, yes, fugi, intră, Vlad, intră! What? Ce? Jesus, Lord, ce aici? Hypers! Scrieți hashtag Hypers în chat, oameni buni, dacă vă place să... Vă distrați și să nu cădeți de la înălțimi foarte mari și periculoase, desigur. Bă, stai, nu cred că trebuie pe acolo. Băieți, panică, bă, înapoi, că nu cred că trebuie să mergeți pe acolo, voi știți? Rock climbing. Bă, nu trebuie să mergeți, mă, pe acolo. E în stânga o poartă deschisă. Harta asta face parte dintr-o... What the fuck? Dintr-o altă serie de hărți foarte șmechere. Asta e harta cu numărul 2 și noi chiar am jucat harta cu numărul 1. Și saving din nou, băieți. Unde am căzut? Băieți, m-am urcat pe lift și deja a plecat fără voi, nu știu cum să vă zic, dar wait, what? Unde sunt? Băi, Narciso, tu unde ești? Am rămas blocată după chestia asta din vârti, roata.
Ui, ah, ai gata, rămas blocat? Oh my god, te rog, nu rămâne blocată, că nu știu. Gata, gata. Poate îmi buguiești harta, ok? Și numai eu am voie să buguiesc cărți. Vlad, a plecat. Saving. Uite, sunt, mamă, ce rapid sunt. Ok, ce e aici, frate? Păi, păi băie, tu nu știi, bă, cum se... Oh, ok, stai, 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 Vlad, nu sări, nu sări, nu sări în ăla, nu sări! Vale. Am zis, Vlad, nu sări în ăla, nenorocitule! Narciso, urcă repede în el! Haide, stai. Stai, mă, stai, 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 nu pe aici. Narciso, încearcă pe... Oh my god, nu. Așteaptă. Pe partea asta trebuie să urci. Așa. Așteaptă. Wait, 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 wait. Urcă repede, urcă. Oh my god, ai sări peste. Apucă-te de el, apucă-te de el. Apucă-te de el. Ok, împinge-l în față. Wait, îl dai tu în spate? Da, da. Ok, hai pe... Oh, ok. M-am urcat. Ok, acum hai să-l împingem cu toții în față. Hai că împing eu. Nu știu, trebuie să ți-ai agățat de el sau te împingi pur și simplu? Oh my god, țineți-vă. Țineți-vă, țineți-vă. Oh Jesus Lord. Noi și acum mergem în cealaltă parte. Ah, wow. Oh my god, Lord. Ah, Jesus. Ok, a fost o frână cam periculoasă. Bă, hai, Narciso, urcă tău prima. Gata. Și acum unde mergem? Ce m-a piatră în stânga? Jesus Lord, ok, asta arată periculos. Ba, ce complicat. Hai că mă duc eu. Ia, ia uite aici, uite, fii antenă. Speedrun! Speedrun! Ei, bine, ajută! Oh, no! Băi, băi, aveți noroc cu mine. Bă, wait, e pe aici se intră. What the fuck, ce întuneric e? Cine? Oh my god, dați-o. Bă, fac speedrun. Deci eu nici măcar nu glumesc. Fac aici un speedrun. Narciso! Dă-mi drumul, sari pe următoarea. Sari, așa, așa. Așa, n-avea cum să sară pe următoarea, dar i-am zis asta numai ca să mă lase pe mine să... Stai mă, că nu se poate așa de ușor să faci ce trebuie să faci. E, toată ziua că se poate. Dar nu se poate, zic eu. Saving, și mă duc așa. Păi vezi, ai apucături de gameplayer tu, Vlad, vezi? Dar ideea e că niciodată nu o să ajungi la nivelul meu. Ai tastatură de gaming? Răspunsul este nu. Dar am laptop de gaming. Ai laptop de gaming? Nu pot să cred, dude. Eram atât de aproape. Ce grea e chestia, acolo trebuie să ajungi. Și în același timp atât de departe. Cât de departe? Cât de departe? Cât de departe? M-aș duce pe pământ. Pink, ce mă? Ridică-mă! Păi știi cum se zice? Foaie verde și o lalea? De lalea? Oh my god, nu mai contează! Nu e așa greu, mă. Stai. Normal că nu e greu pentru un gameplayer extraordinar de bun ca mine. Cine a sărit acum? Eu sunt pe lanț și se bălângăne în mod foarte ciudat și eu nu pot să-l controlez. Okay. Doamne, nu reușesc să mă ridic. Stați așa. Stați așa, oameni buni. Ia uitați cum mă bălângăn, ia uitați, ia uitați. Mamă, și acum fi antena. Hypers! Și acum uite, toma pe următoarea piatră care mă va duce undeva unde niciun om nu a crezut că voi ajunge vreodată. Dar oamenii... așa. Dar oamenii se înșală de relativ multe ori până când au și ei dreptate din când în când. Înseamnă că animalele au dreptate. Animalele au mereu dreptate. Da, oh, fuck, bă, de mine, mai pot urca. Gameplay, ok, saving și pentru voi, măi, învățăcei mei. Saving! Yes, normal. Ok. Ok, următoarea chestie, cred că e de o singură persoană sau s-ar putea să fie de mai multe. Vă aștept aici și ați venit? Am sosit. Ok, agățați-vă de asta și... Haide. Bă, stai, bă, așteaptă-și până Narcisa. Stai. Așa, gata, hai băieții. Yeah. Doamne, trebuie să stăm spânzurați de prostia asta acum. Ultima oară am venit, bă, frate, cu, cum îi zice, cu ăla, cu... Mamă, iar e întuneric pe aici. Cu trenulețul, clasa întâi, alea, dar acum... Ce clasa întâi, nu pe nimic. Clasa întâi, bă, nu știu, așa se zice, bă, la, cum îi zice, la tren, când ai plătit bilet scump. Când puteai să mergi pe gratis dacă erai student, adică să fim serios. Da, lasă-mi piatra, am scuipat pe ea, am lins-o ea mea acum. Băi, stai o secundă, acum ce trebuie să faci cu ea, că nu-mi dau să... Oh, Lord, what?
Sanie. Oh no! Dăm drumul, dăm drumul, Vlad, dăm drumul, dăm drumul. Yes, hai. Bă, vă întreb. Bă, eu trebuie să am grijă de piatră și să fac ce faceți voi, deci vă rog. Eu am ajuns. Păi tu ai ajuns, dar știi cum se zice? Sus. Ce, mă? Mamă, ce șmecher. Mai sus, tot mai sus, ca melodia aia lui Ghiș cine? Moga, Marius Moga. Nu e, măi, a lui Ghiș cine? Ghesco. Exact, Ghesco. Ok, las că vorbesc eu cu Guess Who și zic că nu știi să-i pronunți numele. Ia-te acelea, Chiatra. Nu, normal, bă, eu sunt prieten cu foarte mulți cântăreți din branșă, ok? Urmează, cum îi zice? Urmează featuring cu Lino Golden. Și... Mi pare foarte rău. Păi ce, mă, tu n-ai picioare să mergi? Ok, am deschis... Uai, e ceva în partea aia, văd un fel de... Am ajuns la început! Well, cât de cât, dar știi cum se zice, începutul este un nou început. Uai, nu era sfârșitul, e un nou... Ideea e că oricum se aplică. Da, uite nou. Așa faci, mă, cred că ca să sari mai repede, trebuie să stai un pic pe... Ok, got it. Uai, stai, Vlad avem... dreptate și mergea direct spre templu. Vlad nu are niciodată dreptate, despre ce vorbe... Uei, stai, avem o problemă, ne trebuie o piatră pentru aici și noi am folosit-o ca să ne deschidem ușa. Cred că ne... Ia, Vlad, adu piatra. Oh my god, trebuie să le facă pe toate. Bă, dacă ai rămas în urmă să nu te aud. Bă, dar ia vezi, dacă iei piatra se închide ușa sau rămâne deschisă? Nu se închide, mă, că eu am coduri. Se închide. Fuck. Uei, și pe... Yay. Ok, ai foarte mare grijă de piatra aia, ok? Să nu cumva să cazi cu ea în lavă sau ceva, Vlad, pentru că trebuie să o luăm de la capăt, gen, să mergem iar în dreapta. Acum că am ajuns la final, știi cum mergem noi doi, tu ai piatra în mână, aș putea să cânt iar aia cu It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rivals, and the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us all with the eye of the tiger. Dun, dun, dun. Și acum strică totul Vlad pentru că nu e în stare să pună cheatra în gaură. Ia, mă, Vlad Acilia, uite, iei chetruiul și apoi te duci. Ok, stați așa. Ia. Fix în gaură. Gameplay dab. Wow. Gameplay dab. Lumină. Lumină, că mă enervează. Wait, ce e ăla? Ăla e un 8? Oh my god, cred că ăsta e finalul, dude. Good job, mă, 8. Dude, uite cât aur. Yeah, aoleo. Dude, o să-l vindem la suprapreț, la manetăm. Oh, țucat iar tata de aur. Dă-te că mă duc să mă pun pe... Mă duc să mă pun pe tron. Da. Nu-l merit. Cum adică nu-l merit? Eu... Băi, eu v-am cărat... Păi tu trebuie să-ți iei alt tron, că... Dă-te jos, tălharo! Dă-te jos! Trebuie să-ți iei alt tron de regină, ăsta e de rege, dă-te mai jos. Și eu care mă gândeam că pe cealaltă hartă era multă lava, acum este literalmente și mai multă și sunt niște chestii ciudate care iesă din ea. Vă rog, nu vă îngrămădiți pe pietre, ok? Ăsta-i banii, okay. O văd ca pe cartăr. Bă, ustură ochii, cred că e de la culoare, nici măcar nu glumesc cu oameni buni. Da. Oh my god, rip pentru ochii mei în secțiunea de comentarii. Bă, voi nu pățiți din când în când să vă ia așa parcă o usturime de ochi și să începe... What the fuck? Ok, piatra aia era cât pe ce să mă facă să cad undeva unde nu trebuia și acum fi antenă, nivel foarte ridicat de gameplay. Narcisa a picat în lavă, pentru că lava este foarte șmecheră și are o culoare foarte drăguță. Normal că saving, bă, eu vă karmă, eu fac speedrun la hărțile astea, bă. Bă, într-o bună zi veți putea să jucați la fel de... A fost lag, oameni buni. Oh, Jesus Lord. Grămada cere vârf, nu așa era, mă? Asta face. Grămada cere vârf. Uite unde am căzut. No, uite, da. Yes, ok. Gameplay din nou. Normal că saving, mă, bă, pe bune. Păi normal că pe bune. Îmi pare rău, bă.
Îmi pare rău că vă stric toată distracția. Vlad! Vlad! No. Bă, nemernicule! Bă, ce imbecil sunt. Ca distracția. Ok, bă, trebuie să o luăm, trebuie să o luăm pe rând. Ok, acum te duci tu, Vlad, după ce sari tu de pe piatră, apoi sar eu, mă înțelegi? Ah, ai rămas acolo. Oh my god, ok, ți-ai stricat șansa, e rândul meu, rândul meu. Ok, Narciso, ce fa... Stai acolo, ține-te acolo, rămâi acolo până când sar eu. De pe piatra asta, pe... Ce s-o auzit? Cealaltă, nu știu... Oh, Narciso! Ha, trâtă, Doamne, ajută, ferește! Mai țin de fundul tău. Nu te mai ține de fundul meu, mai luat... Ce jucăm aici, frate? Twister? Dă-ne mai încolo. Dă-mi drumul să sar, dă-mi drumul să sar. Ah, nu, yes, da, na... Yes! Da, bă, da, tu, nu, bă, da, tu vii fix pe piatra pe care sunt eu. Bă, mi-e greu să controlez. Ok, du-te tu, du-te tu. Nu. Yes. Oh, nu. M-ai împins. Bă, nu te-am împins eu, tu ai căzut după care nu te-ai mai urcat la loc când... Ai spus, da-te mai încolo. Păi și ce, tu mai asculti pe mine, dar și... Băi, am altă idee. Oh, asta e mult mai ușor. Ce? Trebuie să sari când cealaltă începe să se urce. Ca să nu ai o mică șansă să... Oh, Doamne, oh, Doamne, no. Yes. Oh. Da, asta ar fi un plan. Mamă, dar ce repede se ridică. Ok. Ăla e. Cum am căzut? Nu, m-am apucat din greșeală cu mâna. Ok, liniște în secțiunea de comentarii, oameni buni. După ce trec de nivelul ăsta, puteți să scrieți hashtag respect. Am văzut că e la modă. Hashtag Vlad este cel mai tare la acest joc. Zise nimeni niciodată. Get dabbed on. Ok, acum puteți să scrieți hashtag respect pink în secțiunea de comentarii. Bă, deci, bă, sincer, partea aia a fost foarte grea. Dar... Până m-ai împins tu. Eu nu te-am împins. Tu ai căzut și nu te-ai mai ridicat când a fost vorba să te ridici pentru că te-a coborât piatra fix în la... Bă, v-a dat saving. Unde sunteți? Ar fi trebuit să fiți în spatele meu. Nu, pentru că nu. A refuzat să primiți ajutor de la mine, să înțeleg. Adevărat. Bă, atunci, sincer, pe mine nu mă deranjează. Vreau să... Nu, e bine, știi de ce? Pentru că astfel o să aveți și voi ocazia să vedeți ce înseamnă să fii un gameplayer profesional care se descurcă de unul singur și face întreaga hartă de unul singur în timp ce își cară după el încă doi prieteni foarte dragi. Da, wow, n-aveți de gând să ziceți nimic, adică am zis că suntem prieteni foarte buni și voi sunteți ceva genul ăla. A, bine, e prea târziu de acum. Îmi retrag cuvintele. Oh, Doamne, nu cred că m-am aruncat bine. Ba, relativ ok. Uite-te la mine. Nu mă uit la tine, mă. Mă uit. Ai picat în lavă. Oh, nu ești acolo. Nu. Oh, yes. Ok, eu nu înțeleg. Partea asta a hărții este mult mai ușoară. De ce cealaltă a fost atât de grea? A? Cineva să-mi zică în secțiunea de comentarii ce logică are asta. Nu! Da? Nu! Ba da? Wait, acum trebuie să mă... What the fuck? Oh my god, măcar o să ajung. Am ajuns. Am ajuns unde trebuie. Yes! Și acum... Fiți pregătiți. Încă o bălângănire, încă o bălângănire. Ăla e. Jesus Lord. Dude, cineva ar trebui să mă bage într-o competiție de asta de speedrun, că sunt atât de rapid, dude. Știi cum se zice? Da, prea rapid. Da. Prea furios. Eu merg cu Dacia, iar tu pe jos. Da. Uite, pe tine te-a spunat sus, cred. Wait, și o flacără. Nu știu ce trebuie să fac aici. Ia uite, mă, cred că mi-am dat seama. So, în câteva din locurile astea... A, uite-te, Narciso, te văd. Ia vezi ce-i cu flacăra aia. Poți să o iei sau ce poți să faci cu aia? Cladi, am aruncat-o odată din greșeală. Ia. Acum ia-o și... What the fuck, e sabia legendară! A lui Cristian Mungiu. Oh my god, m-ai omorât cu ea! Serios? Da! What the fuck? Sunt invincibile cu sabia asta! Bă, stai, cred că... Bă, am realizat ce trebuie! Narcisa, coboară jos cu sabia
și mai este o altă sabie undeva acolo și le luăm pe amândouă și le băgăm în pietrele alea, după care și ce o să se întâmple? Ceva nemai văzut, nemai întâlnit, oameni buni. Mai de fapt asta nu e o sabie, ce e asta? Vezi că sunt niște linii în pământ și gen acolo trebuie să Vlad. De ce m-ai apucat pe mine? Ok, ia, du-te, treci pe lângă mine. Sau trec eu primul? Că ești gras. Ei, ia ca și tu acum și ce, mă? Și dă-te că iau eu. Oh, no, ok, stai, nu mai am timp să ajung. Stai așa, Vlad. Dacă nu reușesc eu, pot să te duci tu după aia să iei piatra, știi? Eu sunt ok, eu stai aici. Nu ți-ai dat seama unde trebuie să ajungi, mă? Ba da, acum mi-am dat seama. Coboară jos, nu la noi. Oh, no. Oh, jos nu. Unde? Jos în cealaltă parte. Noi era un mecanism ciudat acolo. Da, stai, am văzut acolo. Wait, stai. Vreau și eu, mi-o dai și mie. Hop, yes. Oh, nu, eu dacă mă omoară cu ea, băi, eu am piatra asta. Bă, dacă... dacă mă pune să mă duc din nou după piatra... Oh, așa. Aici trebuie să pun sabia sau... Stai, nu, da, nu, wait, nu, eu mă gândesc că... Mă gândesc că trebuie poate nu sabia... Nu mai văd, Vlad! Era în fața mea. Păi l-ai omorât cu sabia. Ok. Stai mă așa, deci dacă punem asta aici, face ceva? Cum pun sabia sus? Sau unde trebuie să pun sus? Aha! Știam eu, am avut dreptate. Pune sabia în cealaltă parte, pe stativul ăla mare de acolo. Stativ? Nu, pe chestia aia de acolo. Pun. Hai mă, cum? Mergi cu ea? Oh, wait, s-a făcut lava aici. Wait, sau poate nu e lava. Nu acolo. Wait, wait, de fapt, ba da, cred că acolo trebuie. Vlad, ok, las-o jos și îndepărtează-te de ea. Vlad, în cealaltă parte trebuie să mai fie o piatră de aia. Du-te și ia-o, te rog. Oh my god, de unde? Din cealaltă parte. Cum te urci? Uite, vezi? Uite acolo unde te uiți tu. Are spasme! S-a buguit. Ok, stai. I'm back with the rock. Mă, poate trebuie din cealaltă parte să o punem. Mă, oare, măcar intră acolo sau... Acum împinge. Ăla e! Dai. Ok, gameplay, dude. Nice, am băgat-o de tot. Oh my god, cred că ăsta e finalul, dude. Holy shit, ce mișto sunt hărțile. Ia uite-te la mine, ce rapid sunt. Nu mai contează. Uiii, unde e aurul? Cealaltă harta a avut aur, ok? Unde e aurul? Unde e aurul? Good job, M8! Yay! Dar nu e niciun pic de aur aici. Nu mai este aur, trebuia să-l furăm. Wow, ok, dude. Harta asta ne-a schimuit, nu ne-a pus aur la final. De ce m-ați agățat? Lăsați-mă în pace. Și o să ne revedem.